Și domnule Codreanu, persoanele cu dizabilități necesită totuși o atenție sporită. Ați actualizat listele în ce măsură sunt la dumneavoastră în localitate și nu vorbim aici doar despre persoanele cu dizabilități, dar și vârstnici care nu se pot deplasa la secțiile de votare. În ce măsură lucrați cu această categorie de persoane? În lege este spus că aceasta este treaba persoanei care votează. Nu are treabă primăria să ducă o evidență aparte persoanele care sunt pasibile să nu se poate deplasa la vot. Noi avem listele cu persoanele cu dizabilități. Asistenții sociali numai decât îi întreabă, vă trebuie să ne deplasăm la domiciliul dumneavoastră. Dreptului la vot, mai da, concret. Este urnă mobilă. Da, dar el cere urna mobilă, nu trimite biroul electoral acasă. Prin cererea făcută de dumnealui cu o zi înainte, atunci biroul electoral își plănuiește când, îl anunță când să fie acasă ca să vină la dânsul. Și a doilea, chiar și acea persoană cu dizabilități, eu cunosc la Rusești, s-a răzgândit și a dorit să vină la noi în comparație cu alte sate. De acum este o practică de câteva cicluri de alegeri. S-a hotărât să se facă într-un singur loc în Rusești. Noi în Rusești vechi, desigur, că sunt puțini alegători, undeva 200 de alegători, aici sunt peste 1500, 1600. S-a hotărât să facem, fiindcă nu poți să duci evidența pe mahalale. În liste este pusă familia, dar nu este pe mahala. Și atunci el între timp își schimbă, pleacă la socru, trăiește, ori și-a făcut casă și de atâta s-a hotărât ca în centrul satului, la Casa de Cultură și la primărie, se fac două secții de votare pe alfabet, de la A până la H și de la H până la Z. Dar căile de acces, cum sunt? Căile de acces sunt bune, sunt și pentru cei cu dizabilități și sunt voluntari care ajută oamenii în vârstă. Chestia asta o organizează biroul electoral. Deci nu sunt ignoranți. Ei dacă cer ajutor de la primărie, noi desigur suntem obligați să ajutăm, să ne implicăm. Dar în lucrul biroului electoral nu avem treabă, nu conform legii. Am înțeles. Haideți să discutăm la acest subiect și cu colegii noștri din platou de la Florești. Petru Vlas, un locuitor al orașului Florești, în vârstă de 53 de ani, spune că este interesat de tot ce se întâmplă în țară. Este la curent cu noutățile din viața politică, doar că în ultimii ani nu a putut participa la alegeri. Motivul constă în faptul că clădirea unde este amplasată secția de votare sau localurile în care au loc întâlnirile electorale nu dispun de rampe pentru cărucioare. Vreau eu, nu mă feresc, eu nu-i tot una și va ajunge țara mâine. Nu întotdeauna avem posibilități din potriva greutăților noastre. Eu niciodată n-am posibilitate să mă duc. În primul rând să fac în club, în Casa de Cultură. Eu nici de cum, m-am pornit odată la o întâlnire și m-am vârtit pe împrejurul Casei de Cultură și nici de cum n-am avut pe unde să intru. Un alt locuitor al orașului Florești, Ruslan Zviaghin, și el cu probleme locomotorii, deja de câteva ori a votat acasă. Мы идем, голосуем в школе имени Чехова, и я там говорю, вот что у меня сын инвалид, и пишем заявление, и они уже приходят после обеда к вечеру к нам. У нас коляска такая, что не приспособлена она, у нас колеса не такие большие, не маленькие, и он, если что, он тут же застревает. Когда плохая погода, тяжело выходить куда-то. În pofida dificultăților legate de infrastructura secțiilor de votare, asistenții sociali susțin că fac tot posibilul ca să informeze persoanele cu dizabilități despre regulile de vot și despre candidați. Toate persoanele cu dizabilitate cunosc data alegerilor, sunt informați atât de la televizor, de la radio, cât și de mine însuși, cât și de membrii birourilor electorale. Am persoane care, într-adevăr, nu pot să vină să depună votul la secție de votare. Suntem anunțați, pentru asta îi depun o cerere
o cerere cu semnătură care toți membrii biroului cunosc ca votarea să duc cu urna de vot să voteze la domiciliu. N-am întâlnit probleme în așa situație. În raionul Florești locuiesc peste 600 de persoane cu dizabilități. Dintre acestea, 200 au deficiențe de vedere. Societatea Invalizilor, secția Florești, le acordă sprijin la cerere pentru exercitarea dreptului de vot. La fiecare secție de votare este un telefon oarecare unde persoana invalidă, să zicem, care stă la pat, poate să telefoneze și să ceară ca să vie o urnă mobilă acasă. Niciodată, nici la o întâlnire de noastră cu persoanele invalide, nu menționăm că ele sunt invalide. Persoanele invalide sunt cetățeni ai Republicii Moldova, sunt oameni cum suntem fiecare din noi. Participarea persoanelor cu dizabilități la întâlnirile electorale și la procedura de votare rămâne dificilă din cauza lipsei rampelor de acces în clădirile publice. Totuși, atât comisiile electorale cât și autoritățile ar trebui să creeze condiții egale pentru toți alegătorii. Problema ce ține de amenajarea secțiilor de votare ține de competența autorităților publice de nivelul întâi, adică de primării. Adică amenajarea secțiilor de votare nu numai constă în crearea condițiilor de vot pentru persoanele cu dizabilități, eu am în vedere și cu amenajarea secțiilor de votare și cu mobilierul necesar, adică mese, scaune, telefon, safeu, urne, cabine de vot, ține de competența deci a autorităților publice. Pentru persoanele ce sunt cu dizabilități locomotorii, e clar că numai decât trebuie să fie rampe de acces pentru aceste persoane. Cu părere de rău, nu la toate secțiile de votare, adică unde sunt ele amplasate în clădiri publice, să are în vedere școli sau grădinițe sau alte case de cultură, nu sunt acele rampe fixe care să asigure accesul acestor persoane la secții de votare. Eu cred că primăriile ar putea găsi și o simplă ieșire, să folosească niște rampe, adică temporare, fabricate din alte materiale, care ar putea fi folosite numai în ziua votării, ca persoanele respective să poată nimeri în incinta secției de votare. În afară de aceasta, la secțiile de votare, toate sunt asigurate cu cabine de vot pentru persoane cu nevoi speciale. Pentru persoanele care au deficiențe, adică de vedere, Comisia Electorală Centrală asigură fiecare birou al secției de votare cu niște tablete optice care alegătorul le poate folosi pentru a îndeplini corect buletinul de vot. Plus la aceasta, fiecare alegător în ziua votării, prezentându-se la secție de votare și dacă nu este în capacitate ca să îndeplinească personal buletinul de vot, el poate invita oricare persoană care este în incinta secției de votare, cu excepția membrilor biroului electoral și persoanelor care sunt, adică participă la procedurile electorale, se are în vedere observatori sau membrii de vot cu drept consultativ, din partea concurenței electorale, care nu pot să-i ajute. În rest, oricare persoană poate să ajute alegătorul să completeze corect buletinul de vot. Ne mai interesează unde trebuie să se adreseze persoanele cu dizabilități dacă doresc să voteze acasă și cu cât timp înainte de ziua alegerilor. Deci, pentru a vota la locul aflării, adică la domiciliu, oricare alegător care nu are posibilitatea în ziua votării să se deplaseze la secție de votare, el este în drept ca să depună o cerere în scris la biroul electoral al secției de votare. Cererea poate fi depusă personal sau prin intermediul unui membru a familiei sau al lucrătorului social, la rugămintea persoanei respective. Cererile se depun începând cu 2 săptămâni până la data votării și se termină la orele 18 în ziua precedentă votării. Adică în cazul dacă alegerile parlamentare vor avea loc la 24 februarie, practic primirea cererilor de către birourile electorale vor începe undeva la 9-10 februarie și vor înceta la 23 februarie la orele 18 în ziua, adică sâmbătă.
În afară de aceasta, deci persoanele respective, dacă nu au depus în termenul respectiv cerere de a vota la locul aflării, ele pot să depună cererea respectivă și în ziua votării, până la orele 15. Însă, în cazul dat, este necesar ca la cererea care este depusă, de acum să fie și un certificat medical, care a confirmat faptul că, într-adevăr, dumnealui, din motive de sănătate, nu se poate prezenta la secția de votare. Vă mulțumim, colegi, pentru această intervenție informativă. Stimați invitați, domnule Codreanu, ați văzut, s-a vorbit despre persoanele cu dizabilități și gradul de acces în secțiile de votare. Vorbind despre localitatea dumneavoastră, ați spus că toți sunt motivați să meargă în centrul satului, dar accesul nemijlocit în secție de votare, cât de accesibil este? Accesul este, am spus și mai sus că vor fi și voluntari care îi vor ajuta chiar și acolo din rândurile biroului electoral, desigur, că în cabina de vot, adică partea aceasta să ne gândim la dâns și este numai decât.